Masa de dining este inima casei, dar ce masă de dining alegi pe countryhome.ro și cum știi ce formă și dimensiune ți se potrivesc? Totul pornește de la spațiul pe care îl ai la dispoziție și numărul de persoane pe care vrei să le găzduiești. 1. Cum alegi forma în funcție de cameră? Masă dining în formă de dreptunghi. Este cea mai potrivită dacă ai o cameră lungă și îngustă. Urmează liniile peretelui și maximizează spațiul util. Masă dining rotundă. Alege-o pentru încăperi pătrate sau zone eclectice deschise. Îndulcește unghiurile camerei și ocupă vizual mai puțin loc. Masă dining ovală este soluția ideală dacă ai un spațiu de trecere îngust, dar ai nevoie de o suprafață mare pentru musafiri, oferind un look contemporan. 2. Cum calculezi dimensiunea corectă? După numărul de persoane. Pentru a ști ce dimensiune să alegi, alocă minim 60 de cm pentru fiecare loc. O masă de 180 de cm este ideală pentru 6 persoane, în timp ce una de 240 de cm găzduiește confortabil 8 sau 10 persoane. După spațiul din cameră, măsoară zona disponibilă și scade 90 de cm pe fiecare latură. Aceasta este dimensiunea maximă pe care o poate avea masa ta pentru a lăsa loc scaunelor și circulației. 3. Alegerea finală. Practic știi că ai făcut alegerea corectă dacă forma mesei reflectă geometria camerei, lungă la lung, pătrat la rotund. Iar dimensiunea lasă spațiul să respire fără să blocheze trecerea. Intră pe countryhome.ro, folosește aceste filtre de dimensiune și alege acele piese de mobilier care se potrivesc perfect în casa ta. Country Home, cel mai mare magazin online specializat în mobilier și decorațiuni cu farmec și caracter.